De foarte multe ori auzim sintagme legate de răutatea oamenilor și, într-adevăr, în ultima vreme, fiecare dintre noi a întâmpinat în diverse domenii răutate. Dincolo de faptul că ne afectează sănătatea sau ne strică o zi, se pare că răutatea oamenilor diminuează facultățile cognitive. În timp, situația se agravează, avertizează neurologii. Iată ce cred romașcanii despre răutatea oamenilor din jurul lor. Bunătatea din suflet, energia pozitivă, normală, îți dă impuls, îți dă, cum să spun eu, îți dă încredere în tine. Și dacă bine faci, bine găsești, știți, este un proverb. Oamenii răi se cunosc după, cum să spun eu, după privire sau după aspect, după vorba, după omul cum vorbește. Deci ești rău și face rău, tu ce rău ai în față? Dacă ești mai ponderat, mai liniștit, mai, Dumnezeu te ajută, dacă l-a ajuns pe cel de la mine. Dumneavoastră puteți deosebi doar uitându-vă la un om, la chipul său, dacă este rău sau bun la suflet? Da. Vă dați seama? Da. După privirea lui, după felul lui de a vorbi. Nu pot să-l, ca să știu, și are între însuși și poate să facă. Nu știu ce-l de sus. Se pare că așa numitul caracter rău, ostilitatea, impulsivitatea, agresivitatea, lipsa de empatie și de încredere în ceilalți au deteriorat puterea creierului, astfel încât performanțele profesionale au fost mai mici, iar depresia nu a lipsit.